Timp de 6 zile, Bucureștiul devine capitala internațională a tehnologiei. Are loc cea de-a 6-a ediție a celui mai amplu festival de tehnologie și inovație din Europa Centrală și de Est, ce revine după 2 ani cu evenimente live în format fizic. Dacă preferați inelele în locul ceasurilor, Aura Smart Ring este soluția potrivită. Un inel smart. Ce face mai exact acest inel? Practic, prin intermediul celor 6 supersenzori din interior, îți monitorizează în permanență pulsul, îți monitorizează temperatura pielii, îți monitorizează modul în care tu te odihnești. Practic, el, adunând aceste informații pe timpul nopții, îți va da un scoring în dimineața următoare, astfel încât tu să știi dacă ești pregătit să iei în piept o nouă zi. Purtându-l un timp mai îndelungat, îți va da câteva sfaturi care să te ajute pe tine să te odihnești mult mai bine. Într-o casă smart, până și plantele au nevoie de supraveghere electronică. Acesta este noul concept de grădină inteligent. Practic, poți crește aproape orice fel de plantă îți dorești, de la busuioc, mentă, roșii, ardei, iuți, în confortul casei tale. Accesul în acest weekend la Tech Expo este gratuit și se face prin înregistrarea prealabilă pe site-ul evenimentului.